Dumnezeule, vino în ajutorul meu. Doamne, grăbește-te să mă ajuți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maică lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cred în Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, și în Iisus Hristos, Fiul Său unic, Domnul nostru, care s-a zămislit de la Duhul Sfânt, s-a născut din Maria Fecioară, a devenit și Ponțul Pilat, s-a sfinit, a murit și s-a îngropat, s-a coborât în iad, a treia zi a înviat din morți, și a de-a dreapta lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, de unde are să fie să judece pe vii și pe morți. Cred în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, împărtășirea Sfinților, iertarea păcatelor, învierea morților și viața veșnică. Amin. Părinte veșnic, îți ofer trupul și sângele, sufletul și dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos, pentru ispășirea păcatelor noastre și ale lumii întregi. Prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă. Ai milă de noi și de întreaga lume. Părinte veșnic, îți ofer trupul și sângele, sufletul și dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos, Pentru ispășirea păcatelor noastre și ale lumii întregi. Prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. Părinte veșnic, îți ofer trupul și sângele, sufletul și dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos, Pentru ispășirea păcatelor noastre și ale lumii întregi. Prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă. Ai milă de noi și de întreaga lume. Părinte veșnic, îți ofer trupul și sângele, sufletul și dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos, Pentru ispășirea păcatelor noastre și ale lumii întregi. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume.
prin pătimirea sa dureroasă, ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. Părinte veșnic, îți oferă trupul și sângele, sufletul și Dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos. Pentru ispășirea păcatelor noastre și ale lumii întregi. Prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă, Ai milă de noi și de întreaga lume. prin pătimirea sa dureroasă. Ai milă de noi și de întreaga lume. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, Ai milă de noi și de întreaga lume. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, Ai milă de noi și de întreaga lume. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, Ai milă de noi și de întreaga lume. Preasfântă inima lui Iisus, din care a izvorât sânge și apă ca izvor de îndurare pentru noi, Mâncare de